Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și, dacă tot sărbătorile vin, hai să facem împreună și niște cârnați de casă din carne de porc, vrageți, suculenți și gustoși cum nici nu pot povesti. Și nu, chiar nu este nevoie să tăiem porcul ca să ne putem bucura de gustul cârnaților proaspeți, îi putem face și din cantități mai mici de carne, așa cum veți vedea în continuare. Ca să vă fie foarte ușor să adaptați rețeta unor cantități mai mici sau mai mari de carne, am dat lista de ingrediente pentru kilogramul de carne. Așadar, folosesc carne de porc mai grăsuță. Ideal este să avem 30% slănină față de carne, iar dacă folosim o carne mai slabă, cum ar fi din pulpa sau din spata animalului, să completăm cu slănină crudă, până la obținerea acestui raport de 70% carne macră și 30% grăsime. Altfel, cârnații vor ieși cam seci, nu tocmai suculenți și parcă nici gustul nu va fi chiar la fel de bun. La 1 kg de carne grăsuță avem nevoie, deci, de 16-20 de grame de sare neiodată pentru industria alimentară. Ajustați cantitatea de sare după cât de sărat vă place să mâncați. Cei mai mulți măcelari pun câte 25 de grame de sare pe kilogramul de carne. Pentru mine, sincer, este prea mult. Eu întotdeauna pun 18 grame și pentru mine sunt suficiente. 15 grame de usturoi, 10 grame de paprika dulce, bine aromată, 10 grame de piper și aici, la fel, dacă vă place să simțiți o notă picantă în cârnați, puneți 10 grame, dacă nu puteți să reduceți cantitatea de piper măcinat până la 6 grame pe kilogram. Mai avem nevoie, desigur, și de mase de porc. Curățarea acestora era o treabă extrem de neplăcută în trecut, dar acum avem norocul să le găsim în comerț gata curățate, conservate în sare și uscate. Însă, înainte de a umple cârnații în ele, va trebui să le desărăm în apă călduță. În funcție de calibrul, adică de grosimea mațelor, vom avea nevoie de 1 metru până la 2 metri de mațe pentru 1 kg de tocătură. Opțional se pot folosi și alte mirodenii. De exemplu, mie îmi place să pun chimen în cârnații proaspeți și folosesc de obicei 8 grame de semințe de chimen măcinate per kilogramul de carne. Alții pun și un pic de cimbru uscat. Sinceră să fiu, la noi în Banat ar fi cu totul ciudat să punem verdețuri în cârnați. Alte adausuri destul de des întâlnite sunt semințele de coriandru măcinate sau ienibaharul, dar din experiența mea vă spun că păstrând lucrurile simple, este sigur că vor fi pe gustul tuturor, iar regula asta se aplică și în cazul cârnaților de casă. Primul pas va fi să-mi pregătesc un castron cu apă călduță în care voi pune mațele sărate la hidratat. Le desfac bine din legătură și unele de celelalte. Până termin cu carnea, vor fi numai bune de umplut. Acum o să tai carnea în fâșii lunguiețe care vor încăpea de mai mare dragul în mașina de tocat. Eu toc carnea pentru cârnați prin sita cu găuri mai mari. Este o chestie de opțiune până la urmă, dar dacă tot am de ales între aceste două opțiuni, eu o să o aleg întotdeauna pe asta. Dau toată carnea prin mașina de tocat și o colectez într-o tavă, unde o aranjez într-un strat uniform. Apropo, am 4 kg și jumătate de carne aici. Odată tocată carnea, cântăresc mirodenile. Dacă la 1 kg de carne folosesc 18 grame de sare, la 4 kg și jumătate voi avea nevoie de 81 de grame. Și în continuare, la 1 kg de carne pun 15 grame de usturoi, deci la 4 kg și jumătate voi avea nevoie de 67 de grame. Și tot așa, multiplic și piperul și paprika, din care voi folosi câte 45 de grame. Amestec bine mirodenile uscate, cântărite în același castron. Usturoiul, evident, se poate trece prin presa de usturoi, dar a mea s-a stricat tocmai acum. Așa că îl zdrobesc bine în mojar împreună cu 2 linguri din amestecul de mirodenii. În final, adaug toate mirodenile peste usturoiul zdrobit și, după ce mă asigur că amestecul este omogen, îl presar cât de uniform posibil peste carnea tocată, aranjată în tavă într-un strat de grosime egală. Mi-am pus mănuși de unică folosință și acum o să frământ bine carnea, pornind de la un capăt al tăvii spre celălalt, apoi invers, de-a lungul și de-a latul, până mă asigur că totul este perfect omogen, iar compoziția de cârnați, uite, a devenit un pic lipicioasă, se ține de mână. Acum o să montez pe mașina de tocat accesoriul pentru umplerea cârnaților. Mațele s-au hidratat deja, dar înainte de a umple cârnații trebuie să mă asigur că nu au spărturi.
Pentru asta, las să curgă apă călduță de la robinet în fiecare bucată pe rând. Dacă observ undeva că e fisurat mațul, îl tai de exact acolo unde este spărtura. Încerc pe cât posibil să aleg mațe de lungime egală. Pe accesoriul pentru umplerea cârnaților, trag câte o bucată de maț și îl îndesc până la capăt, la vârf să rămână doar o porțiune de 3-4 cm la capătul cârnatului pe care pot să o pliez sau pot să o înnod. Acum pot să încep să umplu cârnații, cu grijă să fie suficient de plini, dar nu atât de îndesați încât să explodeze. Ca să elimin eventualele goluri de aer și ca să preîntâmpin să-mi crape, eu îi împung din loc în loc cu vârful unui ac. Cârnații pot fi lăsați atât de lungi cât preferă fiecare, eu îi întrerup la o lungime cam de 16, poate 18 cm, ca să separ cârnatul, presez mațul cu 2 degete și îl răsucesc. Continui identic până epuizez toată carnea. Deci iată, din cele 4 kg și jumătate de carne pe care le-am avut, mi-au rezultat acești cârnați. Miros fabulos! O să îi împachetez în pungi și o să îi depozitez în congelator unde se păstrează perfect 3-4 luni, dar sinceră să fiu, mă îndoiesc că măcar un capăt de cârnat va prinde trecerea acestui timp. Oricum, 3 bucăți o să le prăjesc acum imediat pentru că pofta e prea mare. Dar dacă doriți să afumați acești cârnați, este perfect posibil. Înainte de afumare însă, aceștia trebuie atârnați pe vergele și depozitați într-un loc rece, foarte bine ventilat, cam 2 zile, până când membrana este perfect uscată, apoi pot fi duși la afumătorie. Eu pe aceștia însă i-am făcut ca să fie consumați așa, în stare proaspătă, așa că în tigaie cu ei. Eu prăjesc cârnații în propria lor grăsime, care are nevoie și de loc pe unde să iasă, așa că prima dată îi perforez cu furculița. Într-o tigaie pun apă doar cât să-i acopere fundul, pun cârnații, pornesc focul și, de îndată ce începe să iasă grăsimea prin perforațiile făcute cu furculița, acopăr cu capacul. După 5 minute, întorc cârnații pe partea opusă și mai las încă 5 minute sub capac. După ce au trecut 10 minute de gătire, dau capacul la o parte. Apa se va evapora repede, iar cârnații se vor rumeni frumos în propria lor grăsime. Nouă, cârnații fripți ne plac la nebunie cu piure de cartofi și cu un pic de murătură alături. Ce deliciu! Bun, acum că i-am și degustat, am și mai multă încredere să-i recomand pentru că sunt absolut fabuloși. Chiar sper cu toată sinceritatea că îi vei încerca. Rețeta cu mai multe detalii și cu lista de ingrediente în format text o găsești pe blogul meu în articolul de la linkul care doar ce a apărut pe ecran. De asemenea, te invit să distribui rețeta și prietenilor tăi de pe rețelele de socializare și nu uita că pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, iar canalul de YouTube rămâne locul unde vin mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că nu uita să te abonezi și să dai subscribe la toate notificările. Pe curând!